Bine v-am găsit! Astăzi suntem în 15 mai. A durat ceva până când am revenit. Până în perioada asta, referitor la tratamente, am avut două tratamente până acum. Una a fost în principiu de a anihila viespea prunului și astăzi, dacă am apărut prin zonă, de fapt am apărut de mai multe ori, doar că nu am avut timp până acum pentru a mai face clipuri. Referitor la ce am declarat în alte clipuri, că nu o să mai fac reclamă produselor, am primit mai multe mesaje și consider că din cauza a 10 persoane care sunt hater pe canalul ăsta, să renunț la ideea de a nu mai recomanda anumite produse. Așa că ce am făcut în primul clip a fost un tratament cu Coragen, un insecticid foarte performant pentru combaterea viespei în momentul în care au dat să înflorească prunii. Încă un tratament l-am mai făcut tot cu Coragen și cocktailuri. Când au început să cadă petalele, nu când au căzut 70% din petale, am urmărit să se facă seară ca albinele să intre la ordiniș. Săptămâna trecută am observat un atac destul de puternic de afide la marea majoritate a speciilor, în special la piersic, după care destul de mult la meri. Acum câteva zile am făcut un tratament împotriva afidelor și anume am făcut un cocktail cu Biscaia, Apollo și Score, un fungicid. Nu am avut trapă, nu am avut făinare, dar de fiecare dată când fac un tratament cu insecticid, bag în compoziție și în cocktailul respectiv și un fungicid și de asemenea un adjuvant, de fiecare dată un foliar. De data asta am mers pe Miller Plex, pentru că și-a făcut treaba și data trecută și-a făcut treaba și acum. Nu am avut daună din cauza vremii ca să pot să adaug și atonic, așa că nu l-am adăugat de data asta. Doar Miller Plexul, care este în compoziție azot, fosfor și potasiu și mai puține microelemente. În cazul în care o să am probleme, o să adaug Terasorb foliar. În cazul în care consider că s-ar putea să am probleme, o să fac o combinație de Terasorb și atonic. În momentul de față nu am probleme foarte grave, în afara faptului că am observat destul de târziu atacul afidelor, bazându-mă pe tratament premergător cu Coragen. Nu am așteptat, bineînțeles, au depășit cele 21 de zile de remanență și mi-au apărut aceste afide. Tratamentul de data asta, vi l-am spus, o să încerc să caut câteva magazine online la un preț accesibil pentru a le pune în link, în așa fel încât să vă fie mai ușor să comandați online. La începutul primăverii, la primele frunzulițe, nu am spus, însă eu am făcut tratamentul simplu silit împotriva bășicării la piersic, Tafrina Deformans. Nu am avut probleme de asemenea cu această infecție, nu mai am probleme de câțiva ani la piersic, doar că anul ăsta am supraaltuit un cais, așa cum am spus de anul trecut că o să încep să renunț treptat la cais pe care o să îi înlocuiesc cu piersic. Am început de anul ăsta cu cel mai mare cais pe care l-am avut aici, l-am altoit. Cam asta a fost cu tratamentele împotriva viespii și împotriva afidelor. Aceste două atacuri le-am avut. Cred că le-am combătut. Am câteva prune Angelino atacate, pentru că Angelino înflorește cu o săptămână înaintea Stanley-ului. Eu, având o ramură de Angelino în Stanley, la poartă pe drum am mai multe ramuri pe mai mulți corcoduși, am combinație la poartă, așa cum este și acesta. El înflorind cu o săptămână mai devreme, nu am făcut tratamentul la momentul optim, pentru că am așteptat ca să înflorească și Stanley-ul, că aici am avut probleme anul trecut. Stanley-ul fiind decimat în proporție de peste 50% anul trecut,
am fost mulțumit și așa pentru că mi-au făcut fructele destul de mari. Anul ăsta, făcând tratamentul împotriva viespei la momentul optim la Angelino, automat au apucat să intre câteva viespi în el. Nu este nicio problemă pentru că oricum Angelino fructifică foarte mult. Dacă îmi face o rărire de 50%, se compensează cumva mărimea fructului la maturare. Adică, practic, nu o să mai stau eu să mai răresc la Angelino. Ultimul tratament, după cum am spus mai devreme, a fost acum 3 zile și au constat în Biscaya Apollo, Score, Millerplex și bineînțeles că nu putea să lipsească adjuvantul, nu fiind P. Dacă doriți să vedeți atacurile pe care le-am avut în trecut la viespea prunului, aveți aici 2 clipuri prin care puteți să vă determinați singuri ce daună aveți din cauza acestei viespi. Numai bine!